Poetul Mircea Dinescu, realizator Prima TV și Prima News, i-a scris o scrisoare cancelarului Austriei, Karl Nehammer, cel care s-a opus intrării României în spațiul Schengen. Atâta vreme cât avem în comun băncile, benzinăriile, pădurile și subsolul patriei noastre, bașca un președinte care vorbește aceeași limbă cu dumneavoastră, aș putea să spun că suntem frați. Că și noi l-am îngropat pe Nicolae Bălcescu într-un mormânt anonim din cimitirul săracilor din Palermo, ca mai apoi să-i desenăm chipul pe bagnota comunistă de 100 de lei, tot așa cum străbunii dumneavoastră l-au aruncat pe Mozart într-o groapă anonimă din cimitirul săracilor din Salzburg, ca să-i mâncați mai târziu numele de pe bomboanele de ciocolată cu marțipan. Și mai avem în comun zidul Berlinului, pe care eu am încercat să-l dărâm cu versurile mele explosive în 1988, iar dumneavoastră, ca adolescent, i-ați inhalat fericit praful de cărămidă un an mai târziu, ca să-l scoateți acum la maturitate pe nări sub forma unor vălătuși de sârmă ghimpată pe care vreți să îi atârnați ca pe o salbă la gâtul Balcanilor. Aș mai adăuga că avem în comun și harnicile românce care vă spală la fund bunicii paralizați din Viena și Dunărea albastră în care vă deversați lăturile ce se depun în mâlul de la porțile de fier. Aș mai aminti și de bluza second hand a surorii dumneavoastră, cumpărată pe 2 lei de o femeie sărmană din Maramureș. Mulțumim pentru darul, frate, și nu uita, când o să te mai joci de-a Schengenul pe deasupra Bulgariei, să ne aduci și nouă o porție de globalism împănat cu sârmă ghimpată, să ne asâmpărăm odată pentru totdeauna, pentru nesăbuita noastră foame de libertate.